Salutare lume și bine v-am regăsit. Eu sunt Dan și am revenit dintr-o nouă serie de Minecraft. Seria noastră din Minecraft se numește seria asta de Minecraft se numește seria asta de Minecraft se numește nu știu, Minecraft Take It, da? Minecraft Take It și cam atât. Ok. Bla bla bla. Da, bine. Da, nu bine, mă. Options. E pe chat mod. Sper că nu vă supărați dacă nu și niște mâncare și niște ustensile. Asta bun. Nu am nevoie de nimica totuși. Ba da, bine, hai că nu am nevoie de chestii. Nu găsesc potatoes, dar ia că ar... stai că nu există, bă. Am uitat că nu există, da. Și bed. Și atât, e destul. Acum astea să le dăm pe recipe mod. Recipe mod. Arboreta. Aici, asta punem aici, asta punem aici. Arboreta cum trage? Wow. Lol. Ce tare. Options. Multimod, chat mod. Dau un pic pe chat mod. Cred că se face seara prea repede, se face seara, bun. Nu cred. Dar prea repede, nu trebuie niciodată să face prea repede seara și asta mă enervează. Mă rog, hai să mergem. Vreau să fac și un texture pack, un paint cu ceva. Deloc. Nu mi-am băgat un paint. Suntem micuțe, micuțe, suntem micuțe, micuțe.
facem aici o casă pe munte? Nu zic, nu. E foarte bine. Casa aici așa bă. Unde fac sunetele astea? Options. Sound. Muzica o lăsăm. Bun. Suntem pe Recite mod. Mă rog. Ce vreau să fac este cum se face un canon. Stați un pic, canon, bun. Bun, deci un lemn aici, dar asta aici și un flint steel. Flint steel se face așa, bun. Mă rog, nu avem nevoie noi acum, lemn n-avem. Trebuie să strâng lemn acum. Mă întreb dacă are niște trifoi cu 4 foi. Ia. Eu zic că are, dar nu știu cum se scrie trifoi cu 4 foi. Trifoi cu 4 foi. Ia stai să dăm pe Options, Language, română, gata. Gata, înapoi. Totul e în română, da? Burete, bun. Nu există trifoi cu 4 foi, se pare. Stop. De ce nu mi se craftează? De ce nu mi se arată craftarea? Jetpack, nu? Electric jetpack. Da! De asta chiar avem nevoie. Utility, chat mod. Da. Mai luăm mai multe. Recite mod. Jup. Și cum merg cu el? Suntem micuțe și drăguțe. Bup, jup. Pe ce naiba merg eu cu ăsta? Electric jetpack. Ia stai, cred că nu sunt încărcate sau ceva de genul. Așa, nu, nimic. Tu, hi, bop. Nimic. Cred că trebuie să țin, uite așa. Bu. Nu. Suntem micuțe și drăguțe. Vreau să trag cu Canon. Options, utility, chat mod, Canon. Nu, Canon, așa. Multe de astea. Și acum avem un Canon. What the fuck? De ce atât de mare Canon? Nu înțeleg. Nu era mare înainte. Și cum naiba se încarcă? Nu. Se încarcă de aici? Ceva de genul? Suntem